haideți să vedem cât spațiu are Symbioz cu adevărat în portbagaj. Atenție, bancheta spate culisează 16 cm. Mi-a închis plafonul. Este cătioasă, e de unică folosință. E proaste, băi, e proaste, vă zic eu. Mașina asta ți-o cumperi pentru că vrei un cumul de factori. După o avalanșă de modele și o împărțire a fiecărui segment în super nișe, pare că producătorii auto încep să se potolească cu această diversificare extremă, din punctul meu de vedere, a portofoliilor lor. Dar nu toți. Pare că Renault a primit mesajul un pic mai târziu, pentru că în momentul în care mulți producători, mai ales cei premium, anunță că vor renunța la foarte multe modele, pentru că au un portofoliu prea diversificat, chiar și după standardele lor super exigente, standarde care căutau până nu de mult să ofere clienților absolut orice fel de variantă de caroserie, iată că cei de la Renault merg un pic în direcția opusă. De ce spun asta? Pentru că în momentul de față Renault are în gamă undeva la 6 SUV-uri și multe dintre ele evoluează în segmentele C spre B, au unul în segmentul D, dar multe sunt acolo. Ei, astăzi o să vă arăt încă unul. O să vă arăt noua lor propunere pentru segmentul C. Cum? Au uitat de Austral? N-au uitat de Austral, numai că acum mai au încă un model în segmentul C. Se numește Symbioz. Vi l-am arătat mai devreme anul acesta când am fost la Paris să-l văd undeva în spatele ușilor închise și astăzi îl testăm cu adevărat pe șoselele Patriei. Să începem! Înainte să ne apucăm de disecat Symbiozul, rugămintea mea ca de obicei este să dați un subscribe dacă ați văzut vreodată vreo informație utilă aici pe canal. E păcat să nu mă ajutați cu un subscribe. Intrați în descrierea acestui clip pentru a găsi câteva beneficii exclusive, coduri de reducere și așa mai multe și așa mai departe, inclusiv un link către canalul comunității cu și despre mașini de WhatsApp, unde puteți să stați de vorbă cu mine, aflați informații utile și puteți să stați de vorbă cu alți membri ai comunității, bineînțeles. Hai să vorbim despre Symbioz. Așa cum vă spuneam și când am fost la Paris, mașina asta nu este nimic altceva decât un Captur un pic mai mare. Și poate vă gândiți de ce a fost nevoie de mașina asta. Păi poate pentru oamenii care voiau un Captur, dar aveau totuși și o familie destul de numeroasă și aveau nevoie de ceva mai mult spațiu în mașină. Capturul nu este neapărat cea mai spațioasă mașină, este un crossover bazat pe Clio, cum este și această mașină de altfel, care se pliază pe cererea unor clienți de a sta un pic mai sus în mașină, dar nu neapărat de a avea mai mult spațiu. Ei, asta caută să rezolve Symbioz. Și astăzi vom vorbi în particular despre ce oferă mașina asta comparativ cu Renault Captur. Din față, n-ai cum să nu-ți dai seama că mașina asta este fratele lui Captur. Uitați-vă numai puțin așa la zona frontală. Dacă vezi mașina asta și un Captur lângă ea, una lângă alta, n-ai cum să faci diferența între ele. Da, sunt identice în partea frontală până pe la stâlpul B, după care se modifică un pic lucrurile. Vorbim despre designul adus acum proaspăt de către Gilles Vidal la Renault. Avem farurile cu semnătura luminoasă nouă, în cazul acesta LED Pure Vision, adică adaptive automate LED. Avem grila nouă Renault foarte verticală și in your face, așa. Avem sigla nouă bidimensională a celor de la Renault și luminile de rulare pe timp de zi, care sunt practic sigla Renault tăiată în jumătate, cum vă explicam și pe Renault Captur. Ei, aici avem însă câteva modificări de la stâlpul B încolo, pentru că mașina asta trebuie să încapă foarte, foarte fix între Captur și Austral. Bine, mai avem și Arcana în acest segment la Renault, dar Arcana este versiune coupé. Da? Ei, mașina asta este cu 17,4 cm mai lungă decât Captur și este cu 10 cm mai scurtă decât Austral, în timp ce ampatamentul este identic cu cel al lui Captur și mai scurt cu 3 cm comparativ cu cel al lui Austral. Vei simți acei 3 cm la interior? Cel mai probabil nu, dar o să testăm asta un pic mai târziu. Nivelurile de echipare sunt 3 pe această mașină: Techno, Esprit Alpin și Iconic. De data aceasta Iconic este cea mai scumpă și mai bine echipată. Dacă vrei să-ți iei Esprit Alpin, mașina va avea un design ceva mai agresiv și dotările sunt foarte similare, dar va fi un pic mai accesibilă. Jantele măsoară de la 18 la 19 inch. Noi aici avem jantele de 19 pentru că avem cea mai scumpă versiune ca de obicei. Și aici trebuie să fac o mențiune. Mai mulți
dintre voi m-ați întrebat de ce prezint întotdeauna mașinile în versiunile lor cele mai scumpe și v-am dat și răspunsul ăsta în comentarii, dar o fac și aici oficial, ca să fie spus. Mașinile care sunt oferite nouă jurnaliștilor sunt de cele mai multe ori în aceste versiuni cele mai scumpe, pentru că intenția producătorului este să vă arate toate tehnologiile disponibile pe modelele noi. Noi vă arătăm absolut tot ce puteți să vă cumpărați pe mașină, iar ulterior, când voi vă configurați mașina, vă alegeți cu care din aceste opțiuni puteți sau nu puteți să trăiți. Da? Și vă configurați voi mașina așa cum vreți voi. Dar ideea de bază este că noi vă arătăm mașinile în aceste configurații ca să înțelegeți toate tehnologiile de pe ele. În spate avem iarăși niște diferențe importante comparativ cu Captur. Avem stopuri diferite care mie personal îmi aduc aminte mai mult de Rafale decât de Captur. Mi se pare că mașina arată excelent. Mi se pare că Renault în ultima perioadă pe partea de design a rupt normele pur și simplu. Toate mașinile arată foarte bine și după cum știm, cu toții designul joacă un rol foarte important în vânzarea mașinilor. Dar cel mai important diferențiator comparativ cu Captur, pentru că totuși vorbim de o mașină mai mare, nu? Este spațiul oferit. Haideți să vedem cât spațiu are Symbioz cu adevărat în portbagaj și pentru asta mi-am luat câteva ustensile care să mă ajute. Atenție! Bancheta spate culisează 16 cm. În acest moment ea este în poziția cea mai din spate. Da? Deci acum avem 490 de litri spațiu aici în portbagaj. Am băgat un troller de dimensiuni mari aici, un troller de cabină, geanta de la Lidl, sponsorul nostru, sacoșa de la Lidl, sponsorul nostru de astăzi și eu nu arunc produsele, precum și ghiozdanul meu tradițional. Așa, ca să vă faceți o idee cam cât spațiu este, chiar și cu scaunele împinse la maxim în spate, o să pun ghiozdanul meu aici deasupra acestui troller de cabină, da? Din punctul meu de vedere încap foarte multe lucruri și atenție, dacă împingi scaunele 16 cm mai în față, poți să pui acest ghiozdan aici, da? Și poți să închizi portbagajul. Am testat asta mai devreme, vedeți pe canalul meu în engleză cum arată. Deci foarte mult spațiu, inclusiv aici jos, foarte mult loc pentru diferite mărunțișuri, inclusiv o roată de rezervă pe care poți să o scoți și să ai și mai mult loc aici sub podea. Deci destul de generoasă oferta celor de la Renault. Gândiți-vă, suntem în segmentul C și poți să ai până la 632 de litri spațiu în portbagaj când împingi scaunele față 16 cm mai înainte. Mai mult decât atât, dacă pliezi toate scaunele, ai peste 1500 de litri de stocare în această mașină. Deci, da, impresionant din punctul meu de vedere. Hai să ne urcăm și în mașină, să vedem cât spațiu ne-a mai rămas. Hai să vorbim puțin de calitatea materialelor. Aici avem un plastic destul de neprietenos, da? Dar nu te poți aștepta la altceva în segmentul compact, sincer, de volum. Material textil și piele sintetică. Atenție, în mașina asta nu poți să-ți cumperi piele naturală. E o tendință acum în industria auto să se renunțe la pielea naturală din cauza impactului pe parte de emisii de dioxid de carbon. Așadar, doar piele vegană, ce avem și noi aici, sau piele sintetică, spuneți-i cum vreți, și material textil la interiorul lui Symbioz. Prinderii Isofix aici, pe scaune, în lateralele din spate, material sintetic pe scaune, cusături contrastante aurii sau galbene sau cum vreți voi să le spuneți. Și cu scaunele date maxim în spate, cam atât loc mai am eu aici. Scaunul șoferului e reglat în poziția mea confortabilă la condus, eu au 1,84 și cam așa stau. Ating puțin scaunul șoferului, dar nu e o problemă foarte mare. Însă, nu pot spune același lucru și despre spațiu la cap, ating plafonul, da? Ia să vedem. Nu pot să stau complet drept, trebuie să mă las un pic mai jos și acum, da, în cap. Va depinde foarte mult de configurația fiecăruia dintre voi atunci când vine vorba de spațiul din interior. Aici în spate mai avem două guri de ventilație pentru pasagerii din spate pe care le apreciez foarte mult, mai ales în zilele călduroase de toamnă deja, cum experimentăm acum. Două porturi USB Type-C pentru încărcare și o priză de 12 V și cam așa arată planșa de bord a lui Symbioz, exact la fel ca pe Captur, cum vă spuneam, sunt frați. Dar totuși o să analizăm câteva lucruri împreună. În primul rând, calitatea materialului de pe uși. Avem un plastic mai moale, material textil, iarăși piele sintetică, o sticlă de 1 litru de apă încape lejer în panoul ușii. Așa arată scaunele de pe modelul Iconic cu această siglă Renault
integrată parțial aici în spătar. Arată foarte bine. Scaunele sunt cu reglaj electric și inclusiv reglaj lombar, dar manual, și sunt super confortabile. Am făcut chiar și drumuri mai lungi cu mașina fără niciun fel de problemă. Ia să dau un pic ventilația mai ușor să ne înțelegem. Repet, în mașină nu vei mai găsi piele naturală, deci volanul acesta este îmbrăcat în piele sintetică, dar e făcută cu foarte mult simț de răspundere și nu o să poți să simți diferența în mod necesar. Butoane fizice pe volan, asta ajută la ergonomie, de altfel avem toate butoanele exact acolo unde te-ai aștepta să fie, da, aici pe coloana de direcție. Avem un buton dedicat pentru oprirea sistemelor de avertizare la depășirea vitezei, un buton pentru modul e-save și pentru reglarea poziției farurilor, da? Deci ergonomia e la ea acasă. Avem în continuare acest muștiuc aici din care poți să reglezi sistemul multimedia, butoane fizice pentru climatizare și sistemul Android aici, sistemul multimedia cu Android, ar trebui să spun, care se mișcă, nu că bine, foarte bine. N-am văzut pic de lag pe el și arată incredibil. Mai mult decât atât, ca orice sistem cu Android, poți să-ți instalezi aplicațiile direct în mașină. Mașina are internet, nu mai trebuie să stai cu telefonul conectat, dar dacă vrei să faci asta, ai Android Auto și Apple CarPlay fără fir incluse. Da? De aici poți să configurezi foarte multe funcții ale mașinii. Nu o să mai intru în detalii, dacă vă interesează, mergeți și testați voi personal toate aceste lucruri într-un dealership Renault, dacă vreți să vă luați o mașină. Îmi place foarte, foarte mult, și am mai spus asta, sistemul de afișare a informațiilor aici în instrumentarul de bord. Are o grafică excelentă, cu o fluiditate foarte bună, diferite moduri de afișare a informațiilor. Absolut genial acest sistem, mi se pare. Grafica foarte bună, rezoluția foarte bună, funcționează foarte bine. Îmi place că atunci când schimbi modurile de condus, se schimbă și culoarea fundalului mașinii. Mai mult decât atât, poți să alegi iluminarea ambientală dintr-o paletă foarte largă de culori și se schimbă și aici în bord. De fiecare dată când te urci în mașină, poți să setezi astfel încât mașina să afișeze o altă culoare. Foarte fain. Spații de depozitare sunt destule, am înțeles undeva la 14,7 litri în total. Avem aici un spațiu, două porturi USB Type-C, priză de încărcare de 12 V, frâne, spațiu de depozitare suplimentar aici sub această insulă, plus încărcare wireless, suport de pahare, deci cam tot ce îți trebuie, inclusiv, pentru că știu că sunt unii care se interesează de chestia asta, un torpedou cu 7 litri de stocare. Poți, ai impresia că atunci când bagi mâna în el, că ajungi până la motor. Sistem audio Harman Kardon, pentru că vorbim de o mașină cu nivel de dotare de top și toate opțiunile bifate, care se aude foarte bine. Și o chestie pe care o vedeai pe mașinile premium până nu de mult, acest acoperiș de sticlă, care este sticlă electrocromatică, adică se poate opaciza sau deschide în funcție de nevoile tale. Se numește Solar Bay și vi l-am mai prezentat și pe alte mașini. Ați observat cum să deschizi, da? Hai să mai dăm o dată. Se deschide și în spate. Poți să deschizi doar zona din spate dacă vrei, nu trebuie să le deschizi pe amândouă ca să aibă și cei din spate ceva lumină. Și ce mi se pare mie cel mai tare la acest sistem este faptul că într-adevăr te protejează de căldură. Sunt 40 de grade azi afară și totuși nu mă simt de parcă mi-e cald, sau cel puțin nu simt o căldură suplimentară din cauza acestui plafon de sticlă, ceea ce face toți banii dacă mă întrebi pe mine. Și cât de fain arată când îl deschizi și îl închizi. Bun, hai să ne punem totuși la drum să vedem și ce diferențe am observat în comportamentul rutier al mașinii comparativ cu Renault Captur. Poate că pentru unii dintre voi integrarea Google la bordul mașinilor nu pare neapărat ceva foarte wow. Dar mulți subestimați ce înseamnă chestia asta. Pe lângă faptul că îți ușurează foarte mult treaba la volan, poți să folosești Google Assistant. De exemplu, ok Google, close Solar Bay. Okay, darkening the solar bay. Mi-a închis plafonul. Ok Google, open Solar Bay. Okay, clearing the solar bay. Da, momentan am învățat doar 2 comenzi, dar sunt sigur că există mult mai multe dacă vrei să configurezi mașina pe gustul tău, pentru că poți să faci asta. Poate să țină minte foarte multe chestii, setări și așa mai departe, trasee. Poți să-ți bagi contul tău Google în mașină și vei avea toate locațiile favorite salvate în Google Maps și așa mai departe. Chiar e o inovație din punctul meu de vedere, pentru că, să fim serioși, toți folosim Google Maps sau Waze, indiferent că ai telefon pe Android sau că ai telefon iOS, oricum o să o faci.
Dacă e să vorbim de partea de motorizări, e una singură, așa cum vă spuneam și în Paris la începutul anului. Mașina deocamdată este livrată cu o singură motorizare, adică cea pe care o conducem noi astăzi, e-Tech-ul de 1,6 litri cu 145 de cai putere. Da, v-am mai povestit despre el, folosește un motor aspirat de 1,6 litri cu 4 cilindri, este importantă mențiunea asta, care dezvoltă undeva la 90 de cai, plus un motor electric de undeva la 50 de cai, obții undeva la 140 și ceva de cai putere. Valorile astea variază în funcție de sistemul pe care îl conduci. La Dacia ai mai puțină putere, la unele Renault-uri ai mai multă și așa mai departe. Variază cât de cât în funcție și de generația pe care o conduci, pentru că e-Tech-ul deja are mai multe generații. Cutia de viteză este cea multimodală, iarăși despre care v-am mai vorbit, adică are 2 trepte pentru motorul electric, propulsor, și 4 pentru motorul termic. Acestea, motorul electric și cutia este practic sincronizată cu motorul termic cu ajutorul încă unui motor electric încastrat în ea, care funcționează pe post de ambreiaj, deci n-ai ambreiaj, n-ai consumabile la ea. O cutie foarte simplă din punct de vedere al modului de funcționare și o cutie care eu cred că va fi extrem de fiabilă. Și acum o să vină băieții în comentarii și o să zică: este cătioasă, e de unică folosință. E proaste, băi, e proaste, vă zic eu. Nu, scoateți-vă prostiile din cap. Există într-adevăr o rechemare pe ea pentru o garnitură, pentru că au fost câteva modele care au avut o problemă cu o garnitură și din cauza acesteia cutiile se supraîncălzeau, dar se rezolvă, nu e nimic grav. Deci nu vă mai faceți idei preconcepute uitându-vă la tot felul de pricepuți online. Cutia e foarte ok și în exploatare se simte foarte natural. Mare parte din timp vei merge electric, mai ales prin oraș. Renault spune că până la 80% vei merge electric cu mașina asta și eu zice undeva la 50%, dar oricum vei merge destul de mult electric, are o baterie destul de mare pentru sistemul hibrid, 1,2 kWh, și se simte ca o mașină electrică. Nu cu foarte multă putere, n-ai decât vreo 50 de cai din motorul electric, dar cu destul cuplu, 205 Nm, ca să te simți destul de vioi la bordul ei. Și atunci când intervine motorul termic, o să-l auzi, el va fi păstrat de foarte multe ori într-o gamă superioară de turații, pentru că acolo sunt motoarele cele mai eficiente. Uitați-vă la un spectru de putere și cuplu, un grafic cu puterea și cuplul unei mașini raportat la nivelul de turație și o să vedeți că puterea maximă și cuplul maxim sunt dezvoltate la o anumită turație, de obicei destul de sus. Și o să vi se pară uneori că se subturează prea mult. Uitați și acum se aude destul de tare motorul, dar e pentru că mașina încearcă să fie cât mai eficientă, să stea în gama optimă de turații. De asta și mașinile hibride Toyota cu transmisie CVT sau ECVT au acel sunet specific. Pare că se turează mult prea mult față de cât efort depun, dar asta e făcut doar ca să economisească combustibil, sacrificând confortul acustic în unele situații, da? Dar per total mașina se comportă foarte bine și v-am spus, prin oraș se simte ca o mașină electrică de foarte multe ori. Când ieși din oraș, bineînțeles, raportul de folosire a motorului electric și a motorului termic se va schimba. Pe autostradă vei folosi foarte mult, mare parte, 90% din timp vei folosi motorul termic, dar nu ai cifre foarte mari de consum. Și am fost foarte curios să văd cum se raportează mașina asta la Capturul, pe care l-am avut acum nu foarte mult timp și la fel am făcut un test de consum cu el. Și am avut câteva surprize. De exemplu, în oraș mașina asta a consumat în jur de 5 litri la 100 de km, cu aproximativ 1 litru și un pic mai puțin decât Capturul, deși e o mașină mai mare și un pic mai grea. Singura explicație pe care am găsit-o a fost diferența de temperatură. Când am avut Capturul, într-adevăr a fost mai cald decât zilele astea, au fost 40 de grade constant, în timp ce acum am în jur de 30. Și se vede asta în consum pentru că aerul condiționat al mașinii a trebuit să lucreze mai puțin de data asta. Și să-i mai văd eu pe aia care spun că, domnule, la mașinile electrice consumă mult pentru că la mașinile electrice ai dat drumul la ACE și s-a terminat cu autonomia, crește consumul. Da, și la mașinile termice este fix la fel, este absolut normal. Ai un consumator în plus care are nevoie de energie, fie că vine din baterie sau de la motor termic, va consuma mai mult o mașină. Și acum v-am arătat un delta de 1,3 litri la două mașini, mergând chiar invers, pentru că mă așteptam ca simbiozul să consume mai mult. Iată că diferența asta a fost atât de mică pentru că am mers pe temperaturi mai mici. Pe autostradă, consumul cu mașina asta a fost un pic peste 7 litri la 100 de km, mai mult decât cei 6,4 pe care i-am văzut pe Captur.
la asta chiar mă așteptam, iar pe DN undeva în jur de 5 a fost consumul. Foarte decent din punctul meu de vedere. Mi se pare foarte ok. Mixed, de exemplu, acum am un trip computer mixed în fața mea, 5,6 litri la 100 de kilometri. Nu mi se pare mult deloc pentru o mașină în București, în primul rând. Da, orice mașină în București, dacă ai consum 5,6 mixed și cu împrejurimile, mi se pare super, super ok. Cât despre ținuta de drum, mașina e destul de confortabilă. Suspensia este super silențioasă. Vorbim de un setup McPherson pe față, putere semi-rigidă pe spate, care își face treaba foarte bine, dar pentru că avem jantele de 19 la viteze mai mari, cum avem și acum, vei avea parte de ceva zgomot în cabină și îl simți pe tot venind de jos. Este absolut evident că vine din zona roților, de la pasajele roților. Da, va fi zgomotoasă din acest punct de vedere. Probabil o opțiune bună ar fi să-ți iei jantele pe 18, să mai economisești din zgomotul din interior. În rest, mașina e izolată foarte bine fonic. O să ai un pic de zgomot și de aici dacă ți iei Solar Bay. Nu foarte mult, dar uneori când bate vântul mai tare pe autostradă, de exemplu, s-ar putea să-l simți. Iar mașina, sincer, are destule resurse pentru majoritatea situațiilor. Face 100 undeva sub 11 secunde. Nu este o rachetă, dar nu e nici foarte lentă. Dar în același timp, cine își cumpără un Symbioz să facă curse cu el? Nu, ți-l cumperi pentru că ai nevoie de spațiu, vrei un crossover de segment C și pentru că vrei o mașină eficientă, pentru că de-aia ți-o iei hibridă. Altfel poți să-ți iei Australul, care are și motor de 1.3 mild hybrid, da? Sau poți să-ți iei Capturul cu o altă motorizare. Nu, mașina asta ți-o cumperi pentru că vrei un cumul de factori. Și acest cumul de factori include, printre altele, și consumul mic. Deci nu ți-o iei ca să mergi sportiv, da? Depășirile sunt decente. Nu o să-ți rupă capul mașina asta pe viteză, dar nici nu o să te rogi de ea. 145 de cai sunt de ajuns pentru o mașină care are undeva la 1400 de kilograme, da? Bine, acum depinde și cât o să o încarci. Dacă o încarci foarte mult, o să depășească această limită. Dar, per total, se mișcă bine. Ia să o dăm puțin pe modul sport. Așa. Pe modul sport ce o să simți ca diferență față de modul confort și mai ales față de modul eco este intervenția motorului electric mult mai brutală și mai rapidă. Cuplul ăla instant al motorului electric se simte mult mai repede pe modul sport. Și mașina pleacă destul de ok. O să facem o repriză 80-100 și respectiv 80-120 acum. Intrăm pe drumul ăsta cu limite de viteză mai mare, da? Hai să vedem un 80-100. Să duc la 80. Bun. Stați așa. Avem 80. Hai. 100. Deci, cât de cât ok. Hai să vedem un 100-120. Aici avem 100. Stați așa. 100, da? 120. Și în continuare se simte acel schimb de treaptă la 120 de km pe oră. Nu e foarte supărător. V-am mai vorbit și la alte mașini despre el. Este vorba de cum funcționează transmisia. Dar nu e un mic gol de putere de o jumătate de secundă. Per total, mașina, eu zic că se mișcă foarte bine. Hai să o dăm înapoi în modul confort, că nu mă simt eu confortabil să merg cu ea în modul sport, pentru că nu e făcută pentru așa ceva. Frâna, să știți că are un feeling foarte familiar, mai ales dacă ai condus modele Renault. Este foarte ușoară și are câteva trepte interesante. Dacă apeși foarte puțin pe ea, începe frânarea regenerativă, pentru că vorbim de o mașină hibridă cu frânare regenerativă, bineînțeles. Adică se va reîncărca bateria de la bordul mașinii în acest fel. Dacă apeși un pic mai tare, intră și frânarea mecanică și o simți când cuplează. Cursa este foarte sensibilă, nu cea mai sensibilă, dar e destul de sensibilă dintre mașinile pe care le-am condus. Iar poziția la volan este excelentă. Servodirecția este foarte ușoară, deci o să pot să parchez mașina asta foarte bine. Avem și sistem de camere 360 pe acest model, care vă spuneam că este dotat complet. Și probabil că multă lume nu o să și-l ia așa, pentru că are un preț destul de prohibitiv în această versiune. Dar, per total, cred că este o opțiune foarte bună pentru cei care caută o mașină din segmentul compact la un preț ceva mai mic. Pentru că totuși se simte ocazional, se simte faptul că mașina asta e construită pe platformă de segment B. N-ai foarte mult spațiu la interior, de exemplu, mai ales dacă dai scaunele maxim în față, să ai spațiu complet în portbagaj. Posibil să ai unele limitări. Unele materiale nu sunt neapărat top,
comparativ cu alte modele din segmentul C, unde teoretic operează acest model. Dar e o opțiune care cred eu că la un preț de 30 și ceva de mii de euro poate fi luată foarte bine în calcul, mai ales dacă te uiți la alte mașini din segmentul C cu care concurează, care au prețuri mult mai mari de pornire, inclusiv Austral. Eu voi fi foarte curios să văd cum vor sta pe vânzări atât Austral cât și Symbioz, pentru că eu cred că se vor canibaliza. La bordul acestei mașini ai cam... Bine, nu ai bordul acela frumos de la Austral, n-ai consola aceea drăguță, mașina e un pic mai îngustă, are material de calitate un pic mai slabă, dar la sfârșitul zilei, dacă te uiți la diferențele de preț, cred că Symbiozul devine o propunere foarte tentantă, mai ales pentru anumite piețe care sunt foarte, foarte sensibile la fiecare 1000 de euro, cum este și România de altfel, da? Mașina pe care o conducem noi costă 36.000 de euro, în echipare Iconic, da, de top, cu toate opțiunile bifate. Prețul de pornire pentru Symbioz fiind de aproximativ 29.450 de euro. Prețul de pornire pentru Austral este de 32.500 de euro. Și nu e versiunea hibridă full, este mild hybrid de 1.340 de cai. Deci e o diferență de vreo 3.000 de euro între ele. E de ajuns să te facă să îți reconsideri poziția față de Austral? Nu știu, dar aș vrea să-mi spuneți voi în comentarii ce părere aveți. Bineînțeles, mașina asta, teoretic fiind în segmentul C, rivalizează și cu alte mașini precum, nu știu, Mazda CX-5, Peugeot 3008, Volkswagen Tiguan, care are un preț de pornire mult mai mare, Cupra Formentor, foarte, foarte multe mașini în acest segment, Nissan Qashqai, foarte multe opțiuni. Și da, suntem răsfățați cu opțiuni în acest segment, dar eu sunt curios pe care ați alege-o voi la sfârșitul zilei și cum ați compara mașina asta cu fratele său mai mare, Austral, pe care ați alege-o. De adevăr, Austral are niște tehnologii în plus pe care nu poți să le iei pe mașina asta, farurile adaptive complete LED și așa mai departe. Chiar sunt curios ce părere aveți. Până data viitoare, bineînțeles, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ceau!